Eu sunt Gabriel Alberto Junior, Albert Junior, numai că scrieți Alberto J, vă dă poza lui, cred că prima. Și noi suntem aici afară, e ora 7, 8, cam așa, 9. Nu știu câte ora, dar suntem aici pe bancă la Alberto J, la casa lui. El se dă pe skate-ul meu de studente cucu. Uitați, stai. Uitați. E acolo, dar nu se vede bine. Așa. Am dat pe unul. Și acum mergem până la Alberto J, că la merg ca bău încolo. Ca un om, normal. Merg. Iarăși merg. Bă, la merg încă. Băi! Acum merg noi pe skateboard, cum să nu merg. Iată, încă merg încolo, frate. Băi! Hai că! Acum, ce-aș băiat? Ce faci, bă? Hai că îl împingem. Te împing? Da, împing? Ce? Te împing? Ha? Ce? Te împing? Hai, dar încet. Hai. Tu, ți-e frică, bă. Hai, încet, încet. Da, vezi, bă, unde e curba, bă. Stai. Hai acum. Copil. Deștept. Așa. Merge mai bine. Încet, așa. Acum, da. Eu nu mă văd ce eu trec un pic aici. Acum ne dăm noi. Îți fac și un vlog. Uite, când ne dăm bine, acum este o groapă aici. Acum ne dăm jos și acum pornim iarăși. Acum ne dăm. Ăla îmi cere telefonul să-i facă el un vlog. Nu, nu-i dau nimic. Nu-i dau nimic. Vine puță după mine. Vine un copil în față. Nu! Mamă! Prostule! Mamă! What? Mamă! Și tu. Acum. Hei! Hei, dar asta. Vine un mor. Doamne, oameni, nu face larmă, dea-ți acolo la gol asta acum. Numai 2 minute, te rog. Iuhu! E aici? Care țipă. Da, mai tare, mă. Lasă! O dai cu tine! Din dublu. Uite, dă-te din calea mea, bă, că eu nu am făcut așa. Uite, de-a tu. Eu am făcut dublu. Acum, hai, mare. Împingem. Adică nu știu cum să așa metod, mă, uistule. Bă, dar nu mai jura, bă! Ok, bă. Acum am ajuns să merg. Da, bă. Și acum ține apoi. Și acum își cere de fața mai bine. Hai, gata! Uha! Și așa, aici se termină vlogul cu asta pe skateboard. Se termină și cam atât a fost. Eu am fost Gabi, vă spun, pa, pa!